Dragi clujeni, mă aflu astăzi aici, pe Bulevardul Eroilor, în Cluj, împreună cu colegii de la Partidul Reper, ca să strângem cele 200.000 de semnături de care avem nevoie ca să putem să ne depunem candidatura la europarlamentare. Contez foarte mult pe dumneavoastră, pe sprijinul dumneavoastră pentru a strânge aceste semnături. Nu-i vorba deocamdată de o opțiune politică, e vorba pur și simplu de a susține un proces democratic. Și am încredere că dumneavoastră, clujenii, înțelegeți foarte bine ce înseamnă democrația, pentru că Clujul e un oraș european, a fost totdeauna un oraș de avangardă al României din punctul ăsta de vedere al democrației și al drepturilor cetățenești și despre asta e vorba cu semnăturile dumneavoastră. Știu, vă cunosc, am petrecut și eu câțiva ani buni aici la Cluj, m-am format aici la Cluj, revin aici tot timpul cu încredere că oamenii de aici, fie că sunt sau nu sunt de acord cu mine, cu opiniile mele, înțeleg ce înseamnă democrația și înțeleg ce înseamnă dreptul de a candida. Și despre asta e vorba, de asta vă rog, cei care n-ați semnat până acum, imprimați, printați un formular pe care puteți aduna semnături, haideți și aduceți-l aici, pe Bulevardul Eroilor, la cortul de la Partidul Reper, la colegii care vor fi aici. Mai avem până luni să adunăm aceste semnături, contez și pe dumneavoastră.